Bună ziua, mă numesc Olivia Radu și sunt coordonatoarea proiectelor pe care Organizația Femei în Europa pentru un viitor comun din Olanda le implementează în România. Am început proiectele în 2001, constatând problemele de poluare a apei potabile și sanitația precară din zona rurală din România. Una dintre soluțiile pe care noi le implementăm este construirea toaletei Ecosan cu separare uscată a urinei, una dintre cele mai ecologice și cele mai accesibile soluții pentru populația din zona rurală. Bună ziua, Angela! Bună ziua, Olivia! Doamna Voiengiu este profesoară în comuna Gârla Mare, la școala din această comună și este coordonatoarea proiectelor noastre din județul Mehedinți. Doamna Angela, haideți să vedem cum funcționează această toaletă. Cu mare plăcere. Unde intrăm? În acest compartiment. Aceasta este una din cabine, unde se află un model turcesc de toaletă Ecosan cu separare urina pe acest orificiu și fecale pe aceasta mai mare. Copiii o folosesc cu multă ușurință. Explicați-mi ce se întâmplă cu urina și fecale. Urina este depozitată prin aceste conducte în rezervorul subteran și după 6 luni de zile, când bazinul este plin, se poate folosi ca îngrășământ. Fecalele se depozitează în acest compartiment până se umple, se lasă timp de 1 an de zile la compostare și apoi se folosește ca îngrășământ. Și care sunt avantajele acestei toalete? În cazul unei folosiri corecte, nu apare miros și nici muște. De asemenea, este avantajoasă că nu se folosește apă, urina și compostul sunt îngrășăminte bune pentru culturi. Și se poate construi acest gen de toaletă și în casă? Sigur, în comuna alăturată, la școala din Vrata, s-a construit deja un asemenea model și copiii vor intra din interior în toaletă. În luna următoare am să construiesc și una la mine acasă, tot interioară. Toaletele Ecosan cu separare uscată a urinei sunt soluția noastră pentru îmbunătățirea calității apei potabile din zonele rurale. Organizația noastră vă stă la dispoziție cu informații, instruiri și consultanțe.